Le era teamă lor ce pot să fac eu a doua zi. Nu m-a lovit. Când mă lovea, cred că vorbeam cu o jumătate de gură și acum. La ce s-a simțit vântul ăla. Când am întrebat, eram în Milano, care e cel mai scump hotel? Vă jur pe viața mea, dacă vă mint. Care e cel mai scump hotel de aici? Pentru că unde ne cazase oamenii era așa, mai de... Da? Da. În momentul ăsta vă zice, luați cea mai tare cameră la cel mai scump hotel de aici, să mă simt ca un rege, pe bune. Doamne, iartă-mă că pomenesc așa, dar așa am zis atunci. Și eu cu încă o persoană, n-am vrut să iau mai mult, că deja mă băga în transa aia de ce ai pățit, ce... Vreau să și să tacă din gură. Nu să-mi pună întrebări. Să stea cu mine, să nu stau singur. Și m-am dus și mi-am luat cel mai tare hotel din Milano. Am stat acolo, m-am dus, am mâncat în hotelul ăla foarte bine. Îți era frică să stai în hotelul ăla pe care nu ești era frică, că... nu, am vrut să mă simt, să ies din starea aia, să mă simt la un nivel de ăsta de... Superstar. Superstar, da. Aha. Și schimbă imaginea ție, mental. M-am dus la cel mai scump hotel de acolo. Deci cel mai scump hotel din Milano. Că vin după tine, că se întâmplă ceva?